Nu, jos. Înapoi. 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 Nu. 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 Ei! Nu. Nu. Jos. Jos. Ei! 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 Ce faci? Nu. Nu. Ce faci? Măi. Jos. Ce este? Nu. Stai acolo. Nu. Ei. Ei. Nu. Stai. Laica. Jos. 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 Laica. Laica. Jos. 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 Laica. Jos. Laica. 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 Jos. Jos. Laica. Nu. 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 Înapoi. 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 Măi. Ce mergi înapoi? De jos. De jos. Măi. De jos, măi. De jos. Ce stă? Laica. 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 Jos. Jos. Laica. Laica. Jos. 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 Laica. Jos. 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 Nu. Jos. Ei, ce faci? Jos. Și tu. Și tu. Și tu jos. Și tu jos. Și tu jos. Laica. Laica. E jos.